Am intrat mai devreme. Tocmai. Putem și de astea. E o surpriză, Gabriel. Da. Dar mai am eu de făcut niște setări aici. A, deci e clar. Așa că până fac setările... Ia uite, am apărut deja live. Wow! Live fără cafea cu uncă de cocos astăzi. Nu știu. Conținut. Live. Andrien! Ce faceți, wow, dragilor? Ați fost primii, mă! Simona, e, da! Andreas! De la Pasiuni Colorate! Ghiță, Travel, Daniela, Alexandra! Mamă, deci toată lumea grea! Body, toată lumea body, grea, frate, am venit! Vă pupăm! Pisi, bă, ce tari sunteți! Și noi voi iubim! Scurtu, Mihail! Bogdan Eblonie, cu voi vorbim! Da, așa că trebuie să fac niște setări aici pe live. Voi știți despre ce e vorba. Vali, Helsinki, Ola, Constantinu Droiu, salutare, angajatul X, Emma Crețu, Gabriela Butnaru, bună, Gabi! La mine parcă comentează o întrecere de sport, atletism, ceva. Eu cred că trebuia să lucrez în televiziune. Ia uite și vagabonzii, salutare vagabonzilor! Servus, Sorin. Grigorovici Cristian din Anglia, salutare. Salutare, Grigorovici. De unde știi? Vrem și noi în Brazilia. Păi de asta facem live-ul, ca de să vorbim știi? Împreună. De unde știi? De unde știi? De unde știi? Stați așa că trebuie să fac aici niște setări. Câte ore la voi? Vă zic eu că Gabriele cu setările. Două fără două. Da! Ce? Ai vorbit peste mine. Cere scuză, scuze. Îmi cer scuze. Ați băut apă azi? Ce bine, trebuie să beți apă. Care vă întrebă dacă astăzi ați băut apă. V-ați hidratat astăzi, dragilor? V-ați hidratat azi. Salutare, salut din Grecia, Cristina. Eu n-ajung la telefonul tău. La Erica e noapte. Daniel chiar acum bea apă. Apă de cocoș, bea Andreas. Nicol ne salută din Iași. De unde ești? De la Brașov. Georgeta Voica ne pupă și noi o pupăm. Așa, gata. Așa. Modul lent, Gabriel. Bun, 60 de secunde. Salvează! Bun. E și Raul cu noi. Subscribers only mode. Ce tare e asta! Deci dacă vreți să scrieți acolo, trebuie să vă dați un subscribe. Gute de abent. Așa. Clar. Nu, că te-ai mișcat repede cu setările. Mi-a plăcut. M-am mișcat, nu? Da. Uite, la fix. Să rămână Roxana. Bună, Roxana! M-am uitat, ai văzut, Roxana, că ți-am comentat la videoul acela de ieri, când ați fost la piața aceea de vară, da? Și, băi, mi s-au părut foarte scumpe ciupercile. Bună. 40 de dolari kilogramul. Bună din Franța! Familia Popa. Mult! Mult! Da, salutare, familia Popa! M-am uitat, frate, ce... Sunteți o familie foarte mișto, pentru că am văzut fata, era... Stokerul cu camera și băiatul a băgat puternic cu tine, frate, la... Ați făcut un gard? Super gard. Super gard. Doamne, a zis Ciru de la ăla cu vacanța, cu canalul ăla cu vacanța, toată ziua în vacanță sau nu știu cum. A zis Ciru că, bă, gardul ăsta cred că 7 generații o să-l aveți. Să știi că... Da, mă, că zice, toți copiii lumii au părinți frumoși, dar sincer nu vreți să mă adoptați, Bogdan. Ba da, Bogdan, că am văzut că știi să editezi chestii, vină cu aceea că te pune la treabă. Am văzut că și râzi mult, te râzi distrezi. Mult, da, te distrezi. Ne place. Cum decurg voturile în Brazilia?
Gabriela, Nedescu, bună familie frumoasă, vă pup în canal. Cine te pupăm, Gabriela? Ia să vedem. Suntem 144! Și doar 52 de like-uri. Hit the fucking like button. Uite și pe Ana Maria. Cine Ana Maria? Ana Maria. Să mă fac o cunosc? Gabriela, o știi? Stă. Nu, o știi? Nu, pe bune, zi, o știi? Da. Cine e? Nici. Nu știu. Ana Maria. Ana Maria. Ne scrie într-una, Ana Maria, Gabriel. Da, Roxana, Canada e Canada, ce să mai? Nu fumăm. Ce fumați? Ne întreba cineva ce fumăm. Nu fumăm. Nu fumăm, frate. Sunt în pauză. Gheorghiță Travel. Ghiță Travel. Bolsonaro sau Lula? Lula. Nici unul, nici altul. Habar n-am. Nu sunt în into politics, ca să zic așa, nu mă interesează. Consider că fiecare, adică țara este ca un fel de companie, ca un fel de business. Și alegerile și politica sunt jocurile pentru a conduce, pentru a avea un beneficiu. Fie că ele material, de poziție, de mai multe. Și nu mă interesează aceste jocuri. Alexa Hurșui, cea mai frumoasă familie. Mulțumim, Alexa. Alexei, dar tu nu ajungi pe acolo. Alexei, scuză-mă. Îți aduc o chedare până? Nu. Eventi personali. Salutare tuturor din Italia. Tuturor. Tuturor. Deci eu am o problemă. Fii mai stro, da. Când o să am bani, îl suflu cu aur. Da. Când o să am bani pentru asta, că bani am. Adică să nu jucăm așa în sărăcie. Cipi, da? Întreabă Rareș unde e Aris și dacă o să mai posteze pe canalul lui. Da. Aris este la antrenorul de surf. Face antrenament acum. Este foarte intuit. Va avea un campionat în 2 săptămâni și nu cred că o să mai posteze în scurt timp pentru că în perioada care vine, pentru că e foarte ocupat cu antrenamentele. Așa, Marcel de salută din Sao Paulo. Wow. Salutare, Marcele. Salut, Marcel. Ce faci, tată, în Sao Paulo? Eventi personali. După ce vezi din nucă, se poate juca fotbal cu ea? Încercăm. Nu prea. Încercăm, ne punem încălțări de la de constructori. Așa, Cristi Uță, v-ați gândit să mergeți pe un stadion? Mulți abonați cred că ar aprecia. Da, Cristi, m-am gândit să știi. Dar am vrea să mergem la un clasic de pe aici. Când am nimerit pe undeva mai aproape de Rio, de Sao Paulo, o să dăm o fugă și pe stadion. Am fost, eu un personal am vizitat Maracana cu tata, chiar. Tunea Claudiu, bună, scuze că mai scriu o dată. Cum am putea lua legătura? M-ar interesa o casă pe plajă. Nu e glumă, sunt persoană serioasă. Te cred, Claudiu, uite, îmi scrie aici un mail. Gabi Aron Family.eu. Poate... Uite, vezi, îmi scrie aici un mail. Și așa e luat legătura direct cu mine. Și vorbim acolo. Sau vii în grupul pe care îl organizăm noi în Bahia. Exact. Și atunci avem mai mult timp de povestit. Exact. Despre asta vrem să vă vorbim, pentru că noi facem un grup. Și pe mulți dintre voi, adică nu pe mulți, pentru că locurile sunt limitate, grupul nostru va fi de 8 persoane maxim. Ca și locație, știți deja locația, este Casa Românilor. În datele 5-18 decembrie și totul este inclus, adică cazarea, masa, transferurile, micurile, transferuri. Ce mai avem? Mai puțin băutura alcoolică.
toate plimbările la obiective, avem un program făcut pe care îl vom desfășura, iar toată această distracție va costa 2000 de euro. Yeee! Mi se pare? Câte zile? 5, 18, 14, 13 nopți, 14, 12 nopți, 13 zile. Atâta ne-a ieșit nouă programul. Oricum o să-l... Travel by mai. Salutări, vin în decembrie în Brazilia. Poate bem o cafea. Bem cu siguranță. Ne place cafeaua și... Și ne place luna decembrie. Da. Ce părere, stai așa că... Deci noi vorbim de niște lucruri și voi mă luați cu video ceva. Ce părere aveți de comentariul de la ultimul video cum că ați face video chat? Ce părere s-a? Tu ce părere ai? Spune-mi părerea ta. Cum și vreau că ați face video chat? Da. Nu, frate, nu facem video chat. Dacă făceam video chat, nu m-aș fi ascuns, v-aș fi spus. Frate, fac video chat, așa am câștig banii. Nu știu ce faceți voi în viața voastră, dar eu asta fac. Dar nu fac. Eu fac YouTube. Acum că vorbim cu voi, este un da, chat. Și este un video chat, nu? Că e nu un chat e un video. Chat. Bun, deci transportul nu este inclus. Când ne întreba cineva dacă e transportul inclus. Nu, transportul nu este inclus. În rest, absolut tot. Altceva. Da. Spunea Claudiu, mersi frumos, sunteți o familie model pentru familia mea și ceea ce face și noi am vrea să facem o schimbare în viața noastră, de aceea o să luăm legătura cu voi, vă pupăm. Da, Claudiu, cu cel mai mare drag, te ajut. Bun. Constantinescu Florin, îmi plac videourile voastre. Vagabonds cu obiective, mi-ați dat o idee bună. Care? Păi da. Noi ne bucurăm. Noi ne bucurăm. Dar zic să împărtășim și cu noi. Așa. Salutare, Evomer. Evomer. Salutare, Evomer. Suntem 210 și doar 111 like-uri. Vă rog frumos, like. Vedeți că este un butonaș. În josul acestui ecran este un butonaș. Care arată o mânuță așa. Click. Ne întreabă Nina dacă e transportul inclus. Am spus și mai devreme, transportul nu este inclus, însă în perioada 5-18 decembrie. 18, biletul de avion e în jur de 1100-1200 ceva de genul. Constantinescu Florin, sunteți o familie frumoasă, îmi place mult de voi. Mulțumim, mulțumim mult de tot. Așa. Liviu ne întreabă. Uite, Andreea zice, eu aș veni, dar n-am timp. Lasă că avem noi timp să ne vedem, Andreea. Liviu, salut, salut, cum se plătește? Înainte sau după sejur? Un avans și restul după. Ce zici? Cu avans și restul cu avans. E bine așa? Ți-a plăcut? Ți-a plăcut, Liviu? Spune. Ana, salutare, Ana. Iulica ne salută din București. Care era ideea? Abia acum am intrat. Dau like, primul lucru. Mulțumim, Crisali Dan. Ideea este că facem un grup. De fapt, nici nu e grup. Facem un grup micuț, pentru că un grup înseamnă mai mult de 10 persoane, dar grupul nostru este un mini-grup de 8 persoane maxim, da? Pentru că aceasta este capacitatea noastră de cazare, de atenție, de dedicație, de mai multe lucruri, da? Și noi am făcut un program pentru aceste 13 zile. În fiecare zi nu vă lăsăm o secundă, adică nu vă lăsăm decât poate că o dimineață sau după amiază să vă bucurați de plaja asta frumoasă, în rest... Vă plimbăm peste tot pe aici. Vă ducem pe la cascade, vă ducem pe la fabrică de ciocolată, pe la ferme. Mergem în Salvador, vă plimbăm pe în centru, vă arătăm acolo pe Lurile, vă ducem pe la plaje, vă ducem pe la coraj, vă tot ducem peste tot. Și ca să vă arătăm această zonă. Și să vă ia foc tălpile. Și să vă placă, să vă bucurați, să vă bucurați de soare, să vă bucurați de Brazilia, să sunteți alături de noi. Noi vă explicăm, noi suntem ghizii, de fapt, știi?
Și cu noi mergem la restaurante, mergem peste tot. Dar noi ne ocupăm de absolut tot. Ne ocupăm de cazare, ne ocupăm de transporturi, ne ocupăm de intrări la obiective, ne ocupăm de... Box Get Out. La balele, din păcate, nu vom merge, pentru că balenele luna decembrie nu mai sunt. Nu mai sunt, da. În decembrie nu mai sunt. Balenele sunt iarna aici. Când este iarnă în Brazilie, în Brazilia vin balenele. Când e vară, ele se duc în sud. Da, în... Așa. Sorin întreabă, 2000 de familie sau de persoană? De persoană. Pentru că în acest bani intră absolut tot, mai puțin băuturile alcoolice. Adică în momentul în care mergem la restaurant, noi avem și restaurantele, le știm dinainte unde merge, pentru că vrem să vă oferim niște experiențe. Sunt aici niște restaurante foarte mișto, care merită încercate. Masa este inclusă, băuturile vi le plătisim. Evomer, 2000 de euro, da. Iulica, la vecine la știm? Da. Cu program. Cu program. Și pe rând. Gabriel. Cu program și pe rând. Da. Știu, bea Adrian, când deschidem un service auto în zonă să mai producem niște bănuți? Nu zici rău, să știi. Mi-ar plăcea să am un service de români ca tot timpul să... E mișto. Poate facem un service diferit și cu bere, adică lumea când vine să bea și o bere, ca la frizerie aici. Ana, felicitări pentru 35 de ani, crește comunitatea. Da, da, mulțumim da, da, mult mulțumim mult de tot. Mulțumim mult. Familia Popa, eu mă bucur foarte mult că v-am cunoscut, datorită vouă m-am apucat să fac YouTube. Bă, tătuț, să știi că faci o treabă bună. Faci o treabă bună. Serios. Continuă. Evomer, mă uit la fiecare vlog al vostru și vă apreciez foarte mult. Keep up the good work. Mersi mult de tot, Evomer. Când își face și la mine un tatuaj? La 100.000 de abonați. Am zis-o. Ai zis? Da. Nu știu, așa a venit. Așa a ieșit, la 100.000 de abonați fac tatuaj. M-a aruncat-o acum, dintr-o dată. Nu, n-aș fi legat tot abonat, sincer. Oricum dar e vrea decizia să ei. Oricum da. Vrea să o facă. Oricum vrea să fac, așa că mi-am dat un imbol. Da. Angela, bună, Angela, bună, să rămână mult. Masă standard sau cât poate să mănânce fiecare la liber? Cât poate să mănânce fiecare la liber, liber? Ni le-am pus pe toate în calcul, să știi. Serios. Violeta Ghitu, sunteți o familie frumoasă și faceți vloguri extraordinare. Mulțumim mult de tot, Violeta. Gabriela Bunnaru, o să statuezi un ghiocel. Ce drăguț, nu cred. Bună asta. Bună, mi-a plăcut. Dar mai știi? Așa, Victor, vă salut. Nu am pierdut niciun vlog. Sunteți super tari. Vă aștept pe aeroport când veniți în România. Mersi, Victor. Constantinescu Florin, atunci să curgă abonații. Zic să da. Ana, ați văzut mesajul meu de la vlogul de astăzi? Ana, nu cred că n-am văzut. Iulica 1978, îți statuiesc butonul. Ce drăguț! Pe gât. Play. Zic play. Nu știu dacă aș face asta eu. A, pe tine te-a întrebat? Nu știu. Probabil că pe mine, că venea de la 100.000 de abonați, îmi fac tatuaj. De la ghiocele am ajuns la buton. Nu știu, pe cine întrebai? Adrian Gheorghiță. Gabi, vreau coco și eu, dar la schimb cioco caldă. Merge. Merge. Întreba cineva dacă se aruncă cocosul după ce-l bem. Daniel Tănăsie, pentru doi adulți și un copil de 9 ani, care este prețul? Păi pentru copilul de 9 ani n-am putea să luăm mai mult de 500, cred. Ca să nu zic gratis, pentru că na, va trebui să-l includem în transport și în cazări și... Da, trebuie să facem un calcul mic și revenim. Ținând cont că suntem o familie și na, iubim familie, iubim copii. Da, eu zic așa la un 500. Deci un 4500 pentru doi copii, doi adulți și un copil de 9 ani. 4500.
Când o să veniți în România toată familia, Cristian Codrean? Nu știu, Cristian. Știu, bea Adrian, cât ar costa un bilet de avion până la voi? Depinde de perioadă, între 1000 și 1500. Dacă vrei să vii de Crăciun sau de Revelion, este în jur de 1500. În afara acestor date, este în jur de 1000. Mihai Frățile, vă salut și eu, v-am descoperit recent. Sperăm să rămâi alături de noi. Da, tată. Mulțumim. Așa. Rare Stoic, aveți de gând să mai veniți prin România? Dacă da, când și unde? Păi o să venim cam peste tot prin România, pentru că trebuie să le arătăm copiilor. De principiu, noi evident venim în București, pentru că suntem bucurește. O să dăm o fugă și până la Tulcea, de unde este Lavinia, evident. Pentru că Lavinia e tulceană. Pentru că Lavinia e tulceană sau tulceancă? Tulceancă. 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 Așa. Poți să scrii numele cărții tale, Ana Maria? Nu. Web de România. Salutare, familie frumoasă. Salutare, tătuț. Andrei Neagoe Film. Salutări! Salutări, Andrei! Ce mi-a plăcut? Gestul de la Doru și Delia. A, acela cu Ana, tu ai comentat că Doru cu Delia au fost la un restaurant care se numea Bahia și i-au zis că și-au amintit de noi că suntem în Bahia. Dacă era ăsta, da, l-am citit. Așa, cine găsește acest canal nu mai pleacă niciodată de aici. Sunteți 200 biți. Bă, mersi mult de tot. Păi, Gabi, Gabriel, salută, salutăm și noi. Ana Crăciun, bună seara, familie frumoasă. Salut, Ana. Webday, vă rog să dați cu nucile alea de cocos în mine, după ce beți apă din apa ele. Din ele. Apa din ele. Ce am de ce? Tu știi ce grea e? Asta e ca și cum îți dau o piatră. Băi, e grea rău, are jumătate, așa plină, cred că are aproape 2 kg plină, să știi. Și cam 500 de mililitri e numai apa. Da. Vlad, da, acel mesaj, Ana. Da, da, Ana, da, l-am citit. Ne bucurăm. Vlad Nisto, boa tarde. În decembrie voi fi cu familia în Jacupiranga pentru o lună. Jacupiranga pentru o lună. Nistor, Vlade, te așteptăm și pe aici. Vara aceasta am vizitat Tulcea, unde am făcut și vloguri. Super. Cum ți-a plăcut Tulcea? Am auzit, da, că chiar se fac așa. Niște, nu știu, se lucrează la Se lucrează prin Tulcea, se schimbă fața, design-ul. Bă, stai să îmi pun eu laptopul aici. Ha? Opa, și faleza o să se schimbe. Pentru că așa o să am impresia că mă uit la noi doi prin lume. Vă salutăm, familie frumoasă. Și noi vă salutăm, dragilor. Uite, nu contează, știu că sunt grele, dar poate deschidem o gaură neagră între Brazilia și România. Bă, da. Gabriela, se reface faleza. Tulcea e frumoasă oricum, o iubesc enorm. Și eu, și eu iubesc. Mihai Frățilă, întreabă dacă practicăm surful. Eu am avut o tentativă. Lavinia... Mai multe. Mai multe și încă continuă cu ele. Ultima vară m-am umplut de bunătăi. Dar e bine. Iar Carla cu Aris, da. Ei practică. Ei practică. Practică. Ei practică surful. Surful. Cum zicea micuțul meu? 299. Pikachu. Băi, ne-am uitat la un stand-up. Practică, domnule, Pikachu. Ne-am uitat la un stand-up cu micuțul. Cu micuțul. Cu micuțul. Și... Da, vorbea de cum ar pronunța Tudor Popescu Pikachu. Pikachu. Nu, mamă. Pikachu, man. Ați vândut țara, domnule Pikachu. Pikachu. C-
Cristian Mihăiță, salut și eu azilanții. Și noi te salutăm din azil. Bă, doar 210 like-uri. Bă, de ce e greu? De ce vă e greu? Mă, bă, dacă tot facem atâtea impulsuri și tot vorbim atâta, bă, apăsați, mă, butonul ăla. Vedeți că aici, în josul ecranului, este un buton cu o mânuță, așa. Faceți așa. Îți plac ție like-urile, Gabriel, da, mă, da, pentru că dacă avem mai multe like-uri, ne promovează YouTube-ul și vin mai mulți. Aris vrea să facă performanță din sărți sau face din plăcere? Vrea să facă performanță din plăcere. Da, exact asta. Da. Performanță din plăcere. Și e foarte dedicat. Deci este incredibil. Incredibil. Eric Georgi din Tulcea ne urmărește din Londra. Ne bucurăm tare mult. Cum e vremea acolo? Da, chiar așa, cum e vremea acum în Tulcea? E din Londra, ne urmăște din Londra. Da, ce imbecil. Cum e vremea acum în Londra? Dacă ați vorbit cu părinții și ați întrebat cum e vremea în Tulcea, să le spuneți și cum e în Tulcea. Gheorghiță Travel World. Nu uitați de share, mai ales pe rețelele de socializare mai puțin cunoscute. Mulțumesc, Gheorghiță. Share. Crater Domnului, salutări din Suedia. Cât de des fumați iarbă și cât costă acolo? Bă, când fumez iarbă, fumez non-stop, de dimineață până seara. Iar eu nu fumez iarbă. Ea nu fumează iarbă. La vine nu fumează, nu-i place, nu i-a plăcut niciodată. Și nu cred că îi va plăcea vreodată. Și cât costă? Costă 30 de lei gramul. Dar eu fumez un an și un an fac pauză. Și acum sunt în anul de pauză. Nu fumez. Încerc să prelungesc acest an pentru că familia, copiii mă plac mai mult când nu sunt fumat. Pentru că în momentul în care sunt fumat, mie îmi place foarte tare, dar ei spun, bă, ești cam absent cu noi, nu prea ai chef să ieși în casă, ești lent, răspunzi greu. Și ei se bucură foarte mult când eu sunt în acest an sabatic. Și l-am prelungit, adică anul l-am prelungit. L-am prelungit pentru ei, pentru că asta înseamnă să fii în familie, să faci și concesii, da. Eu m-aș fi apucat din nou, că, da, na, am și treabă și e și plăcerea lor și așa că continui. Te-am răspuns? Mulțumim, Ana. Ana dă share pe Facebook. E? Acum ești mulțumit? Da. Vlad Nistori, am dat like. Păcat că poți da doar o dată like. Da, da, o dată și bine. Mulțumim. Mulțumim. Constantinescu Florin întreabă dacă iarba care o fumezi îți creează dependență. Păi da, iarba să știi că creează dependență. Conform, adică, nu conform, cum să spun, în ciuda a lucrurilor care se spun că ea nu ar crea dependență, să știi că totuși iarba creează o dependență. Ce tip de dependență? Este o dependență psihologică, dar dă și un sevraj. Adică în momentul în care te lași, îți face pielea găină, nu mai ai un down, ai niște stări. Nu este o dependență foarte puternică, dar este. Ana, îi urmăriți pe Glorien? Da, clar că îi urmărim. Noi nici n-ai cum să nu-i urmăresc, sunt așa de mișto. Sunt foarte mișto, frate. Deci îmi plac oamenii ăștia de mult. Urmăriți și voi. Pentru că Bogdan ăsta e curajos, adică îi spunea, cum o cheamă pe asta mică, că am uitat. În fine, îi spunea, băi, ai grijă cu aparatul ăla de fotografiat, că ai grijă cu camera, că ăștia sunt cam ciudați pe aici. Da, ai tu treabă, mă, stai liniștită. Și era înconjurat de 30 de negri. Deci a murit de râs, m-a murit, a murit. Deci nu e. Bogdan e forță. E forță. Ia, vedeți, dacă nu știți, nu ați auzit de ei, intrați și dați-i acolo un like, un subscribe. Adrian, așa, da, Adrian. Îi spunea Adriana. Așa. Bogdan e... Da. Știi, ca și cum erau români și-ar fi înțeles ea.
Ea, că de-aia e o dulce ea, că ea nu vorbea așa pur și simplu pe șleau. Știi, spunea, Bogdane, ai grijă cu camera. Ăștia să cam ciudați, adică, știi, și era rușine să vorbească și vorbea așa în bucăți. Deci a murit, s-a murit. Ai stat să te gândești de ce vi s-a plafonat canalul? Știu că a crescut mult pentru că v-au promovat Bepe și Sorin, dar totuși eu cred că meritați să mai creșteți. Bă, nu cred că s-a plafonat, adică sunt perioade și perioade. Într-adevăr, creșterea e mică acum, dar n-aș vedea-o ca pe un plafon. Pur și simplu, sunt ca și viața, să știi că viața e cu ups and down. Mai crești, mai cobori, mai crești, mai cobori, mai... Nu știu ce să zic. Într-adevăr, nu avem o creștere spectaculoasă. Da, am remarcat că nu avem o creștere spectaculoasă, dar totuși avem o creștere. Chit că e mică, astea sunt momentele, știi? Sunt ok cu asta. Adică în continuare muncim, în continuare îmi place chestia asta, ne place să... Adică mie îmi place, sunt nebunit. Pare rău că nu am mai mult timp să învăț mai multe chestii de editare, să fac mai multe artificii. Mai fac unele, dar observ că nu le observați. Da? M-am făcut la unul cu alegerile în care blocurile au ieșit așa pe rând în cadru și nimeni n-a observat chestia asta. Și eu m-am chinuit vreo 3 ore ca să fac bine, blocurile alea ca să... Cum să... Să fie o trecere în care blocurile, clădirile de pe fundal apăreau pe rând. După ce a cercetat vreo 3 ore cum se face și nimeni și n-a observat. 3 ore de editare. Da, eu m-am bucurat că mi-a reușit și... Și noi ne-am bucurat și... alături de el. Da. Când Gabriel e fericit că iese ceva, tot mai fericită. Uite-mă, Andreea s-a observat, aha! Incredibil! Da, mă. Ochi de YouTuber. Ochi de YouTuber, frate. Ochi de YouTuber. A văzut-o, da. O întrebare... Păi normal că așa am vrut Andreea. Spunea că era să iasă casa aia din pământ. Normal. Uite-mă ce mi-a plăcut. Nu poți să-ți imaginezi, Andreea, ce m-ai bucurat pe cuvântul meu. Nu vezi, vedeți, că vedeți cât de... Ai atâta în gură. Atâta în gură. Când îi observă cineva... rezultatul muncii. Da. Uitați-l cât de fericit. Petronela Chiriac. Salutare, faceți bani din YouTube încât să fiți motivați? Bă, nu mi-am plecat la acest drum pentru bani, să știi. Am plecat la acest drum din foarte multe motive. Și banii fiind unul dintre ele, dar nu a fost unul principal. Așa că nu pot fi motivat de banii pe care îi câștig de pe YouTube, pentru că nu ăsta a fost targetul și nu acesta este targetul nostru principal. Da, renovează tot prin Tulcea. Mai mult detalii, mai multe detalii am pe canal. Da, o să mergem să dăm o ochiadă, să știi. Intrați și voi pe eventii personalii. Cristian Mihăiță, vezi, locuim Brazilia sau va fi de închiriat? Nu, va fi de închiriat. Poate fi a voastră de Revelion, de exemplu. O închiriem luna decembrie, brazilescul este de închiriat. Sau ianuarie, sau cum vreți voi. Salutări din județul Hunedoara, Deva, Florin. Salutare, Florin. Știu, bea Adrian, vine și iarna, stă lumea mai mult în casă și o să crească și urmăritări. Eu nu trebuie în fiecare dimineață să beau cafeaua cu voi. Mulțumim mult, Adrian. Mersi, Adi, mersi. Ne mai puteți ajuta să dați un share, să mai vorbiți cu prietenii, poate vor și să bea cafeaua cu noi. Mircea Ghercea, de unde ai bani să tot investești în case peste case? Bă, uite, ai pus problema de așa natură încât nu-ți pot răspunde. Case peste case. Reformulează și îți răspund, te rog frumos. Fii mai drăguț. Păi, nu poți să faci asta case peste case, băi! Florin Crețu. Salutare, Florin. Salutare în UK. Când vă mutați la Brazilescu? Nu ne mutăm la Brazilescu. Nu ne mutăm la Brazilescu. Câte chiria pentru un an estimativ? Un an?
chiria pentru un an estimativ la Brazilescu, te referi? Sau în general chiria în Brazilia? Marius Alexandru, ce rămân mai aveți pe lângă voi, pe lângă cei afișați pe canal? Păi ăștia sunt. Acum români nu e decât Marius și Laura. Da, atât, nu? Da. Cred. Da, Marius și Laura. Și Adi care stă cu noi, îl vedeți pe aici. Petronela Chiriac, mulțumim pentru răspuns. Baftă în continuare. Dacă vreodată venim în Brazilia, vă facem o vizită surpriză. Bă, să știi, Petronela, că nu-mi plac de-astea. Surprizele de acest gen nu-mi plac. Așa că dacă mă anunți înainte... Anunțate. Da, dacă mă anunți... Da, așa să... Frate, poate aveam altă treabă. Nu mă opresc, nu-mi schimb programul. Și să nu fii dezamăgită. Da. Îți spun sincer, că spun de suflet, că dacă nu ne cunoaștem, măcar ne cunoaștem așa, pe vorbe, că tu spui o chestie și eu răspund la ea. Fără supărare. Așa. Cât estimați că va fi chiria pe lună la Brazilescu? Păi nu trebuie să estimăm. Că nu estimăm aici. Noi trebuie să spunem clar, bă, atât ai chiria pe lună. Nu e nimic estimat în chestia asta. Dar nu ne-am gândit să, momentan nu ne-am gândit să o închiriem pe lună, pentru că vine sezonul. Și aici se închiriază în regim Airbnb, în regim hotelier. Pentru că vine decembrie și ianuarie și vin foarte mulți brazilieni străini. Nu, clienții noștri nu ne gândim că vor fi din România, în niciun caz. Dar în același timp pe canal anunțăm, nu că ne-ar plăcea și ne-ar fi drag să vină și români și să vorba aia, să mai schimbăm impresii, să ne vedem și să chestii de genul. Așa. Când începeți construcția la a treia casă, sincer. Băi, Liviu, nu știu, să știi. Nu știu. Dar ai văzut tu ceva și ai văzut bine, să știi. După ce o terminam pe... Nu știu, nu știu, să știi. Pentru că sunt mai multe. Sunt mai multe. Nu știm dacă vom vinde Brazilescu, dacă îl vom vinde, mă apuc imediat de o altă casă, dacă nu, va fi mai greu. Sunt mai multe aspecte aici. Adi deja face parte din familia canalului, da, așa este. Așa. Petronela Chiriac, no comment. Când mai vine Adi în Brazilia? Acum în octombrie, până pe 28, pentru că trebuie să semneze niște acte, așa că trebuie să grăbească. Păi casa Brazilescu, cea a românilor, a voastră în construcție și încă una cu un partener reformulat. Mircea Ghercea, adică de unde avem noi bani? Asta te roade pe tine, este? De ce spui? De ce te roade de unde avem bani? Avem. Cum, necum? Și pe noapte, cât e pe Airbnb? Pe noapte, toată casa este 300 de dolari. Pe Airbnb. O să o găsiți pe Airbnb. Că după ce o terminăm, îi facem poze și o să o găsiți pe Airbnb. La prețul acesta. Acum de Crăciun și Revelion. Și ianuarie. Toată ianuarie. Decembrie și ianuarie, astea sunt prețurile. Travel by mai. Cum vă contactez când vin în Brazilia? Ne scriu un mail aici. Deci dacă aveți întrebări legate de grupul pe care am zis că îl facem, ei, gata, gata. Ne scrieți un mail ca să luăm legătura. Uitați aici un mail. Așa. Este legală iarba în Brazilia? Nu, nu este. Marius Alexandru, apropo, să vă gândiți să achiziționați și o barcă în viitor. Ce documentație ai nevoie pentru a naviga, plus mai multe detalii pe viitor? Da, să știi că o avem în plan. Barca o avem în plan. De mult. De mult. Plan. Așa. Relax, surprize pe bani Petronela. Înțeleg. Liviu Neagu, ce stă fi? Râzi, Liviu. Geană pe voi. Bine, mutat. Așa, cât ai media la CPM? Mem vorce zice că 5 dolari, iar M avem, se dă lovit la întrebarea asta. Intră și vezi. Ovidiu Doru, stai să intru și văd.
Uite-mă. Știți că Gabriel, vă zice. Știți că Gabriel vă zice. Zice tachii acum, ia. Gabriel am zis, loc de Gabriel. Gabriel. Stai, mă, că ți arăt. Gabriel, vă zice tot. Conținut. Playlist-uri, date statistice. Stai așa să găsesc. Uite aici, venit estima, dar nici nu prea intru. Dar nu mă, că te întreabă CPM-ul. Unde n-ai bani? Nu știu unde să mă uit. Venit, aici, la venit. Uite, amă nu, RPM. CPM, uite. Da, mă, uite că vă arăt, ia uite. Să vede? A? Să vede, nu? Ați văzut, yeah! Yeah! Bravo, Gabriel! Happy tătuți? Testul sincerității. Așa. Bun. Dacă te prinde cu iarba, care este pedeapsa? Habar n-am, habar n-am. Nu mergeți în Peru cu backpack? Cu backpack? Bă, nu că noi am stat, noi am locul, noi știm Peru pe din afară. Am fi mers... Nu, n-aș fi mers, să știe. Aș fi mers cu backpack, de exemplu, cu Căta, aș fi mers în Vietnam. Sau în alte locuri în care n-am fost. Noi am stat în Peru un an jumate. Cine am să mai fac? Am fost peste tot în Peru. Da. Nu e loc în care să nu fi fost. Peste tot am fost. Probabil că mai fi locul în care n-am fost. Da. Chiar n-am văzut Peru. Da. Scuze dacă ați mai fost întrebat și repet întrebarea altora. Mai aveți de gând să porniți în călătorii sau rămâneți pe loc în Sargii? Nu, în Sargii, aici, în această zonă, vrem să ne stabilim o bază unde să revenim. Nu, din nu ne-am oprit din călătorii. Nu, nu ne-am oprit, nu ne-am oprit, clar, nu ne-am oprit. De la mătușa Tamara am înțeles, e ciudat că nici nu, care nu lucrați și din YouTube faceți cât să trăiți cu toții, deci întrebarea mea e legitimă. Bă, Mircea, eu tocmai ți-am arătat cât câștigăm noi și noi din acești bani ne întreținem aici, adică viața de zi cu zi ne întreținem. Casele alea le facem din alte venituri și din alte chestii. Să construiești, deci Marius Alexandru... Magdalena ne zice, bună sărâna Magdalena, bună, Magdalena. Ce faci? Ce faceți? A venit frigul la voi? Așa. Marius Alexandru, să construiești până ajungi magnat imobiliar, să avem și noi pile acolo. Bă, Marius, da, dar faza asta cu pilele, hai să zicem... Cunoștințe așa, să ai drag să știi că... Nu știu, că ești pe stradă, te mai, mai întâlnești cu cineva, poate ne mai strângem la vreun grătar din când în când. Mai vorbim românește, că și asta e o chestie, dar pile? La ce pile? Plus că nu cred că o să stăm atât de mult încât să ajungem magnați imobiliari pe aici, pentru că chiar dorim să călătorim în continuare. Da, Marc Palma, fain, mersi. Vă puc ca de obicei din Canada, Violeta Popescu, sărbuna Violeta, relax, cu Gabriel, nu înțelegi, tocmai ai zis că costă 2000 de persoane, vreau să îi amintesc lui Petronela. Ok. Da. Da. Web de România. Sincer urăsc chestiile astea, cât câștigi, de unde faci bani și așa mai departe și la final lasă că ai bani. N-am nicio problemă. Magdalena zice, da, a venit frigul. Păi te așteptăm pe la noi, Magdalena. Spike Flow, aveți un plan cu Aris în legătura cu surful, odată ce începe să călătoriți? Iar da, avem un plan. El se va antrena și în afara apei, va trebui să lucreze la flexibilitate, la mobilitatea lui. Sperăm că, adică nu sperăm. La Shaolin este un mediu unde el se va dezvolta. În afara apă. Așa, în Cluj, acum seara s-a răcorit. Bogdan Burduja, vă iubesc pe toți. Te pupă, Bogdan. Ghiță Travel, ce faci, ce faci, te face. Bravo și succes. Voi sunteți de dat exemplu pentru cei interesați.
Ghiță, mersi. Robert Turbuc, din ce bani construiți casele? Dacă din YouTube doar vă întrețineți. E, asta e. Din alți bani, nu? Ce zici? Valentin Popescu, ce ați mâncat zic, astăzi? Gabriel, ce ai mâncat azi? Băi, mi-a făcut la Vinea o tortilla. Mi-a făcut-o la Vinea o tortilla de legume, foarte bună. Sună ciudat, dar arată bine. Da. Nu o poză, o tot pun. Unde-i poza? E pe telefon tău. Am o poză pe telefon, dar nu pot să vă arăt. Așa. Nu mai comen... Nu mai conteniți. Ce ai făcut când ai anunțat live-ul? Mâncai din... Da. Păi ați văzut pe... Pe shorts. Sau pe Instagram. Ați văzut că eu mâncam. Și am mai mâncat fructe. Multe fructe. Gabriela Bunaru, nu mai conteniți întrebând de unde au bani. Pe bune, asta vă frământă. Tipic românesc. Capra tot capra rămâne. Da, Gabriela, exact așa suntem. Da, haide să nu ne mai... Asta e, românul întreabă de bani. Și noi am răspuns. Ce? Petronele, în mare așa, cam la cât a ajuns la cheltuieli per total la Brazilescu. Petronela încă n-am terminat-o, n-am tras linie, să știi. Mult, nu știu. Nu știu să spun. Marian, vă pun familia din Huelva, Spania. Salutare, Marian. Carter 2005. Cum faceți cu școala la copii? Am și eu copil de 79 ani. Nu înțeleg cum aș putea pleca cu copiii. Noi nu-i dăm la școală, să știi. Noi facem unschooling cu copiii. Nu i-am dat la școală și nici nu-i vom da la școală. Bine, au fost mie... pe aici, pe acolo. Da, un așa. În Peru, un pic în România. Familia Popa. Băi, ce faceți, mă? Aruncați cu bani? Mulțumim. Mersi mult de tot. Pentru cafea și poate și o prăjitură micuță. Da, mersi mult. Ana, vă urmăresc peste tot. Mulțumim, Ana. Mircea, CPM nu e edificator pentru câștigul din YouTube. Atâta plătește ăla de pune reclamă. Creatorul de conținut primește din RPM din care își trage 30%. Deci, mult succes. Mulțumim. Mulțumim, Mircea. Mulțumim mult. Așa, știu, bă, Adrian, la ce construiți voi acolo? Cred că următorii 5 ani o să fiți tot în această zonă, luând în calcul că după ce se termină construcțiile, este necesară și o perioadă de reclamă și acomodare. Bă, noi nu mai rămânem 5 ani aici, oricum o dai. Ștefan Mihai, explică-l nenea curiosul ce mai există și muncă aia care aduce bani și ce nu. Trebuie să-i dai socoteală. Da. Salutare din Londra, Marius Catan. Salutare, Marius. Așa, îmi place vibe-ul lui Gabriel de azi. Place, a? Și mie. Marius Cobrace, ce reprezintă tatuajele după față? Păi uite, avem o cruce făcută din trei cuie. Avem o inimioară și avem un trandafir. Știi? Aici arată că sunt sensibil, adică că e o inimioară. Ce ți exprimă ți o inimioară? O inimioară. Când face lumea așa. So cute. Crucea e o cruce, nu? Trebuie să explicăm ce semnificație are crucea. Crucea e o cruce. Și un trandafir e un trandafir, adică sunt sensibil. Așa. Gabriela... Zice, nu mai conteniți întrebând de unde au bani. Așa, stai că parcă s-a mai zis-o. N-ai sărit tu iar. Am sărit, nu? Credeam că nu mai aud întrebările astea cu bani. Cred că jumătate din rămân vor să facă YouTuber să câștige bani să facă case în Brazilia. Bună asta, să știi. Liviu, bun. Pentru monetizare pot pune... un cont de Revolut pentru că are IBAN. Nu poți pune contul de Revolut pentru că trebuie să ai contul de Revolut, trebuie să pui, adică la mine Revolutul, contul de euro nu este un cont de România. Și YouTube-ul care te plătește ori în euro, ori în dolari, îți cere un cont în euro sau în dolari de România. Nu ți acceptă un cont din altă țară. Adică eu nu pot să primesc banii pe Revolut.
Cel puțin din câte știu eu, nu mi-am bătut capul foarte tare, dar de principiu asta e ce știu eu. Corin, sunt invidios la voi, e zi la mine, e noapte. Ce să zic? Ai prins. De unde ne scrii? De unde ne scrii? Dacă te-ai refăcut cu spatele. Da, m-am refăcut cu spatele, deși mai sunt foarte precaut în orice mișcare pe care o fac. Da, uite, a apărut și Ciru printre noi. Salutare, Ciru, ce faci? Trebuie să declarați veniturile din YouTube la ANAF sau ceva, îmi zice Andrei Ceaușan. Da, trebuie. Alex Hurjui, îmi place mult de doamna ta, Gabriel. Păi și mie mi-a plăcut, să știi. Florin Burduș, unde e americanca? M-aș combina cu ea. E pe aici. E pe aici. Corin, din România. România e mare. De unde din România? Marius Cabrancea, de ce Lavinia nu poartă ochelari? Este vizibil că trebuie să poarte sau poate greșesc. Marius, tu lucrezi la Orele? Orele! Păi da. Păi da, a văzut-o. Din cauza nasului. Am prins eu. Am prins. Azi dimineața mă uitam. Ai văzut. Azi dimineața aveam pe Picolina în brațe, știi, și mă uitam, nu știu la ce. Și se vedea că și eu și Picolina aveam fix același nas, așa, da? Nu și-am scuțit, da. Știi că, bă, câine se avea cu stăpânii? Da. Se avea cu Picolina. Da, câinele meu. Am uitat că câinele tău. Așa. Concediu pe viață, pe lângă casă. Cum îi stă bine românul? M-am uitat și tu, bă, deci la un moment dat, toți românii, toți youtuberii, deci ăsta, familia Popa face gard. Concediu pe viață, Ciru face gard. Noi, săptămâna asta de luni, ne-am tocmai terminat gardul, dar ne ocupăm să punem așa niște, o terminație de gard. Și zic, bă, cum s-au nimerit, deci cum ne-am nimerit de atâția youtuberi, facem gard. Așa. Când nu vede bine. Paul Mihai Cornilă, vă salut cu respect din Sao Pedro sau Paul. Ce faci, Paul, acolo? Ești pe întrecere sau acolo stai? Așa. În ce țară v-ați muta? Nu ne-am mutat nicio țară, să știi. Momentan suntem în Brazilia, ne place în Brazilia și vom mai sta pe aici și vom pleca să ne plimbăm. Anda Ciupită, e mișto că nu mai consum alcool și nu mai fumez. Ce să zic, Anda? Da, e mișto. Adrian Adamache, sunt în Calabria din 2006, dar nu am prieteni români pentru că prima întrebare a fost cât ai strâns, cu cât ești plătit, ce ai făcut banii. Vorbesc, ne salutăm, dar fiecare cu mama lui. Da, Adrian, te înțeleg. E cultural. E culturală treaba, dar să știi că noi aici, în grupul ăsta de români, nu prea discutăm de bani. Cât faci, ce, alea, nu. Marius Desculțu, bună, dragilor, vă urmăresc cu drag în fiecare dimineață. Ne puteți împărtăși care a fost cea mai frumoasă experiență din America de Sud sau top 3 experiențe. Mulțumesc, vă doresc o bine din lume. Au fost atât de multe. America de Sud. Da. Da, nu știu, și când am vizitat Iguazu, dar nu, în sine, toată experiența, toată călătoria în sine e top. Bă, cel mai mișto e când faci așa niște legături cu oamenii, adică, de exemplu, un moment foarte mișto a fost când ne-am împrietenit cu Max, prietenul nostru argentinian și cu care am călătorit împreună. Când l-am botezat pe Jesus Andrei, a fost foarte... Exact, da. Am botezat un indian micuț dintr-o comunitate de Ciauaitiri din Anzi. Iarăși a fost un moment foarte, foarte mișto și touching, așa.
Și iarăși un moment mișto a fost sfârșitul anului trecut, începutul anului ăsta, când a fost înconjurat de familie și de prieteni aici și viața noastră a fost o cascadă, așa, o fântână arteziană. A fost iarăși foarte efervescent și mișto. Cam asta au fost așa, top 3, așa, la repezeală spus. A, da, zice așa. Radu Cudrițescu, cum o să închiriați casele în sistem Airbnb când o să plecați de acolo? Păi nu știu, poate rămâne Adi, poate rămâne altul dintre noi, să ocupă Marius, nu știu, tocmai aia. Suntem mai mulți români pe aici și o să ne băgăm bani în buzunar unul altuia. Dacă se ocupă Adi, va avea un, nu știu, 30% probabil. Așa că dacă facem și ne strângem o comunitate aici, cei care sunt plecați, vorba aia, vor face treaba cu ceilalți care sunt pe aici. Concediu pe viață și cu căsuța. Căsuța de la munte, căsuța din pădure, căsuța de la ocean. Da, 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 și cu căsuțele. Eventii personale, că eu sunt în Italia și am cont aici în euro. Lucru care e deja stabilit în setările canalului. Dar n-aș fi vrut să bag contul meu principal acolo când va fi momentul. Păi înseamnă că tu ai canalul pe Italia. Dacă l-ai pe România, trebuie ca contul să fie în România, să știi. Pasiuni colorate cu Andreea. Sunt foarte multe coincidențe în toată lumea. Dacă ai cunoaște un milion de oameni, dă-ți seama câte persoane fac același lucru pe care probabil îl faci și tu. Da, corect. Corect, clar. Ce? Păi dintr-un milion de oameni, dacă i-am cunoaște, îți dai seama câte, câte numere am avea toți preferate la fel. Gen, numărul meu preferat e 7. 7-7, că sunt născut în 7-7. 7-7-7 e numărul ăla norocos de la... E bine, sunt multe discutat. Da, așa, ai dreptate. Care, de ce nu mai avem membru? Nu înțeleg. Nu înțeleg. Oare de ce nu mai aveam membru? N-am înțeles. Marius Alexandru, felicitări pentru vânzarea bolidului. Da, să rămână mult. Mulțumim. Mulțumim. M-am bucurat, să știi, m-am bucurat. Și eu. Paul Mihai Cornilă, m-am mutat aici din ianuarie, cred că o să mai stau. Bravo, Paul. Dacă ai drum pe aici, treci că ieșim la o cafea. Dacă Marius Cabrancea, paiele este din metal sau plastic? Metal. Liv Neagu. Am un prieten care din cauze medicare s-a lăsat de fumat și s-a jurat că la aniversarea de 60 de ani se apucă din nou. Atât de mult îi lipsește. Bă, Liviu, să știi că și mie îmi lipsește. Dar nu m-aș mai apuca, pentru că știu că, nu știu, respir greu și de fapt și de drept ajungi într-un, foarte repede într-un moment în care nu-ți mai dă nimic decât... simți o iritare când nu o ai, știi? Și e ciudat așa, să stai să te gândești că faci un lucru și din când în când trebuie să-l faci, că dacă nu ești iritat și simți nevoia, știi? Și nu știu de ce m-aș mai băga la chestia asta. Că așa, nașpa nu-i neapărat, că mi-a plăcut, îți dai seama. Ana, nu vreau să vă supăr. Păi nu ne supăr, Ana, deloc, ce? Motan Vagabond, cum nu ai membru? Care ți-a dispărut? Trandafir Romeo, tocmai am intrat frumos, titlul, te urmăresc de mult. Sunt băiatul care ți-a trimis niște idei pentru stări de la casa ta. Mersi mult, Romeo. Mulțumesc. Sabina Anita, bună, sunteți minunat, vă urmăresc cu mare drag. Alexandru Meniven, când plăniți să plecați? Numai ce am intrat pe live. Să plecăm unde? Deci noi am făcut acest live să anunțăm că vom face un grup în decembrie. Facem un follow-up. Deci noi vom face un grup. În decembrie, da? Mini-grup. Un mini-grup, pentru că avem, locurile sunt limitate. Avem 8 locuri disponibile. Ca și locație, locația o cunoașteți. Este vorba de Casa Românilor. Aceea unde a venit familia anul trecut și unde ne-au venit prietenii anul trecut. Este vorba de perioada 5-18 decembrie. Și este totul inclus. Adică în fiecare zi vă vom lua, vă vom plimba, vom vizita Salvadorul. Vom face foarte multe lucruri, avem un desfășurător, un program, mese la restaurant, absolut orice.
Și costă, această distracție vă costă 2000 de euro. Locurile sunt limitate. Evident, cine vine primul, probabil își va alege camera, aceea de sus cu vedere la ocean. Și cam asta e ideea. Bun. Pentru mai multe detalii, ne dați un mail. Unde? Exact aici. Și aici discutăm mai multe detalii. Ne dați un mail și vă dăm programul și vorba aia. Motan, vagabond, da, posibil să fie expirat, dar am descoperit că nu mai eram nici abonat, nu înțeleg ce s-a întâmplat, nu mai am avut activitate de pe YouTube de vreo 3 luni. Ia verificați! De a verifica, sunteți abonați? Ia dacă sunteți, bine, că sunt abonați, n-avea cum să-mi ne scrie. Ah, da, corect, am băgat la subscriber only, mă, așa că, da, întâmpit. Așa. Multe salutări din Alba Iulia. Bugnar Iulian, salutări. Îi urmăriți pe Cristi și Ralu? Da. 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 Sunt incredibil. Da. Doamne, câte muncă la eu îi consider, deci pe, pentru că știu că Ralu nu editează și că bagă numai Cristi, eu consider că este cel mai muncitor YouTuber din cât cunosc eu, român. Pentru că bagă aproape zilnic, face 30, 40, 50 de minute. Ce l-a construit la casa aia, vezi? Nu. Uite-l acolo, sub streașină. Acum se plimbă. Nu-l văd. La care casa? Casa de lângă noi. Ăla micuț acolo, da, care da, e aproape da, de colț? Da. Cu coada lungă? Da. Da. A, da. Intră în casă. Nu. Am văzut șerice. Așa, și să reveni la Cristi. Și bagă ăsta ca la balamuc. Adică eu știu ce înseamnă să editezi. Și e greu. Adică să alegi muzică, să nu știu, te apucă căldurile, te apucă damblaua. Dacă ai... Nu. E frustrant. Și e frustrant să faci zilnic chestia asta. Plus că face o treabă foarte bună. Și face o treabă foarte bună. Adică nu... Și Haihuin 2 sunt muncitori. N-am zis, da, Haihuin 2 editează amândoi. Sunt mai doi în chestia asta. Își mai împart munca. Și postează mai rar decât Cristi și Ralu. De asta am spus că Cristi este... Nu spun că este mai muncitor, dar bagă forță. Adică el apasă mai puternic pe accelerație, să știi. Așa. Așa, unde rămăsese? Nu mai știu. Alexandru Dincă, 2000 de euro de persoană. Da, 2000 de euro de persoană pentru că este absolut totul inclus, mai puțin băuturile. Mai puțin băuturile. Adică mergem la restaurant, vom avea două facturi. O factură de mâncare și pe care o plătim noi, iar factura de băuturi se împarte. Fiecare cu ciru. 2000 de euro, tot cu biletul de avion? Tu unde vin, bă, cu de-astea pe cirul? Nu, îți dai seama că nu. Unde sunt copiii? Toți sunt foarte frumoși și deosebiți de deștepți. Mersi mult de tot. Carla este pe aici, pe lângă noi, iar ceilalți doi sunt plecați. Care încotro? La prietenii lor. Așa, Cătălin Gheiu nu vine la voi. Ba da, vine. Îl așteptăm. Îl așteptăm, cu drag, pe șeful Cătălin. Nu ai cum să compar calitatea la Haihui în doi cu ăilalți. Mie îmi plac la fel, să știi. Îmi plac la fel. Alex Iacob, salutare. Alex. Florin Predescu, Cristi, ăla lua catistele de la oameni care le lăsau în biserică. Nu știu, n-am prins faza asta și nici nu comentez. Fan Steaua, mai țineți legătura cu Florică? Nu. Liliana Atena Miron, toată admirația, mă bucur să vă revăd de fiecare dată. Să rămână mult. Când se întoarce Adi, întreabă Bogdan. Adi trebuie să întoarcă până pe 28 octombrie. În octombrie. Dragoș Roșca, vă urmăresc de niște ani și mă simt ca și cum aș face parte din familie. Vă iubesc. Mulțumim, Dragoș. Mulțumim.
E mișto să auzi chestii de-astea, să știi. Băi, suntem 416 și 392 de like-uri. 393! 3! Haideți să dăm un like. Zic. Like, share, subscribe. Familia Pouta. Și eu editez singur, dar mă mai ajută cu filmatul. Dar mă mai ajută fiica cu filmatul. Este foarte greu. Știi de ce vorbesc. Răzvan, cred că a realizat cât de curios suntem de ce nu mai țineți legătura cu Florica. Nu realizez, sincer. Cred că curiozitatea asta depinde de fiecare în parte. Dacă tu ești mai băgăcios așa, te râc, e mai tare. Dacă ești mai miserupist, nu dai trei cu chestia asta. Deci nu-mi dau seama. Ana, îmi pare rău că vă întreb de azi vloguri. Hai mă, Ana, dar ce ai mă? Tu, tot timpul îți pare rău câte ceva. Pă bune. Vrei să nu te supri? Nu, fii mă mai sigură pe tine. Că noi nu ne supărăm. Nu mă supăr. Zici ce vrei acolo. Ana Maria, Cristi și Ralu sunt mai autentici. Hai, cui sunt prea profi, la modul că și-au pierdut esența. N-aș putea spune. Fiecare e diferit în felul lui și tocmai asta e... Tocmai asta e mișto, că toți suntem diferiți. Exact. Marius Cabrancea. Hai, cum muncește mai mult? Cel puțin Ionuț bagă dublu decât Cristi, iar calitatea mult superioară. Hai, hui, opinia mea. Marius, asta este opinia ta. Te respect. Daniel Tănase, 442 chiar. Beni... 448 și 445 de like-uri. Yay! Yeah! Da, frate, da, nu înțelegeam ce e la 442. Da. Să rămână mult. Da, gata, m-ați liniștit, nu mai zic acum. Acum nu mai zic. Gata. Gabriel, gata, am terminat cu subiectul ăsta. Încă mai aveți trotineta electrică a lui Sam, să vede că e în curte. V-a lăsat-o vouă sau nu o mai vrea înapoi? Băi, nu ne-a lăsat-o nouă, dar așteptăm o piesă care nu mai vine. Și el e de lăsător și eu sunt de lăsător. Bine, eu sunt de lăsător că nu e a mea. Păi, dacă... El e de lăsător că... Că nu e o prioritate. Că nu e o prioritate. Așa. Mai editează Carla clipurile? Da. De principiu, Carla le editează. Adică 90% din timp Carla le editează. Ea face grosul și eu le mai au la... Eu iau fiecare vlog la pigulit. La pigulit, știi? Și durează la fel de mult timp cât editează Carla vlogul. Da, Carla ia vreo 2-3 ore să editeze un vlog, după care eu mai stau încă 2-3 ore să-l retușez. În cel mai bun caz. În cel mai bun caz. Norocul lui Haiva a fost carantina și acel an însuia când românii americani i-au ajutat în euro. Eu nu-i mai suport. Mircea, nu, mie îmi plac la fel de mult, pe cuvânt. Când o să am ocazia, am să vă vizitez. Trandafire, te așteptăm cu drag. Ana, George în Family, țineți legătura? Băi, cu George ne spunem bună dimineața în fiecare zi. Adică, cred că în ultimii 2 ani nu am persoană cu care să fi ținut atât de strâns legătura. Deci am putea spune că avem o legătură foarte strânsă, ne urăm bună dimineața în fiecare zi. Este deja un ritual și, sincer să fiu, abia aștept să-i cunosc. Cât costă un bilet de avion dus întors? O să intrăm în panică dacă nu o să ne spună bună dimineața într-o zi. Da. Carmen Grigore întreabă cât costă un bilet de avion dus întors. Carmen, depinde de perioadă. Este între 1000 de euro și 1500 de euro. Devine foarte scump de Crăciun și de Revelion și în ianuarie. În afara acestor perioade este în jur de 1000 de euro. Marius Dengel, bună ziua tuturor, vă urmăresc de mult timp, sunteți o familie deosebită, copiii sunt minunați și foarte talentați, Ana e un mic geniu al desenului, un mic Picasso și este feblița mea. Mulțumim, Marius. Andreas zice, banda pentru echilibru o folosește Aris? O folosește Aris, dar mai da. Și fetele și cine mai vine pe la noi prin vizită. Dar pentru Aris am pus-o ca să-și exerseze echilibru, da. Ce ochi ai, bă! Irina Mănescu, când o să vă mutați în Brazilescu? Nu cred că o să ne mutăm în Brazilescu.
Gabriel Untaru, am avut avionul pe 26 septembrie pentru Brazilia. Trebuie să-l mut pentru noiembrie din probleme personale cu spatele, frate. Gabriele, avem multe lucruri în comun. Gabriel, numele, spatele. Faptul că te ia spatele exact când nu trebuie. Așa. Noi locuim în Irlanda Trandafir. Mișto Irlanda. Mișto Irlanda. Bă, mie-mi place. Mie mi-a plăcut Irlanda. Vremea aia este extrem de ciudată. Adică, la un moment dat, nu știu, te apucă capul. Te apucă capul. Că, acum soare, da, Cliffs of Moher. Când am fost la Cliffs of Moher, mamă. Spectacol. Spectacol. Unde am stat noi când am fost? Nu știu. Sligo. Am stat în Sligo. Aveam un prieten, Mituș. Avem un prieten. Avem un prieten, Mituș, care este și patron la noi. Apropo. Da, apropo. Dacă vreți să deveniți patronul nostru, știți unde o puteți face. Da, patron este... am externalizat această... Deci membrii, știți că youtuberii au opțiunea aceea de unde pun butonul de membru. E, noi nu am pus acel buton de membru pe YouTube, am făcut Patreon, adică tot membrii, dar am externalizat. Pentru că YouTube-ul ia foarte mult comision, ia 40% și Patreon-ul ia 5%. Ia, să pun eu aici link-ul unde puteți să deveniți membri. Patreon. Unde suntem? Aici. Exact aici puteți să deveniți membri ai canalului nostru, unde vedeți vlogul de vineri. Noi vinerea nu punem vlogul pe YouTube, îl punem pe acest Patreon. Unde patronii... Ce în ce mai multe surprize vor veni. Da. Da. Pregătim surprize. Așa. Da, și pin la mesaj Gabriel, zice Andreas. Noroc cu Andreas. Da, mă, Andreas. Of. Să rămână Andreas. Bă, deci ești tare, mă, să mor eu. Extraordinar. Bravo, Andreas, să rămână. Ce vrei, mă, să vede că ne prindem urechile? Se vede că asta mică face teatru. Așa. Ia să vedem. Întrebați-i pe Doru și Delia. Ce se întreba pe Doru și Delia? De Bogdan Pricope, ce părere ai? Doar el editează, conduce și face vlog. Ne mai uităm și la Bogdan. Da, ne uităm la Bogdan. Ne uităm la Bogdan. Ne uităm la Bogdan pentru că el este, cred că, pe canalul acela primul pe care l-a avut, ăla cu mașinile, care era dedicat mai mult de mașini, omul a făcut vlog zilnic vreo 3 ani la rând. Și de atunci l-am remarcat, sincer. Și da, pe YouTuberii ăștia care muncesc, adică Dorian iarăși mai este workaholic. Dar Dorian deja are echipă. Are echipă care filmează, care editează, e altceva. E deja the next level. Da, ăștia care bagă forță, e Pricope, e Cristi și Ralu, sunt Haihui, e Cătălin care iarăși e one man show. Glorienu iarăși. Da, Bogdan cu Adriana pun mai rar. Doru și Delia, da, da. Și Doru și Delia, am uitat de Doru și Delia, frate. Și da. Vagabonds cu obiective. Vagabonds cu obiective, s-au apucat și de daily vlog. Și Andreas bagă. Da, și Andreas a început să băgă. Andreas. Și tu ai început acum să accelerezi un pic treaba pe YouTube. Mă tot uit. Revin cu întrebarea. Știați că cel mai mare acvariu din România se află la Tulcea? La ce? La Tulcea. Nu, eu am și poze cu copiii. E un acvariu imens. Nu știam asta. Pozele, poate dacă le... Cred că le-am...
Da, e un acvariu incredibil. Dacă vreți să-l vizitați, vi le recomand. Familia Pop, I Am Family, se poate să ne faci nouă promovare, dacă nu vă deranjează, am apreciat foarte mult. Promovare. Poate să văd cum o fac, că nu mă deranjează, dar să văd cum o, cum o încașez așa. Eu mai leneș, pasiune. Nu, no, Andreea, nu. Le ai și paletale, să vede. Magdalena, ce? Ceau, Carla! Ceau, Carla! Ceau! Și Mircea! Și Mircea Ghercia! Ceau, Mircea, ceau, Magdalena! Mă, gătește lumea, jur! Cei mai buni, salutări din Canada! Din Canada! Mulțumim, Amalia! Pascar! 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 Dănuț Iancu, salut! Unde ați locuit în România? Am locuit în București! București. Ouăle de Paște ale lui Lavinia. Corin, Corin. V-au plăcut, nu? Care? Era ouăle desenate, că nu au ieșit. N-am avut să le vopsesc. Mă închinu, le-am făcut maronii, căcănii. Care? Da, nici nu zici că erau pictate, erau culoarea oului. Gabriel, l-aș uitat. Tu ai putut să găsești culoarea oului. Mi-a luat ceva timp. Da. Bun. Uitați în Egipt. Mai e? Salut, play with Sara. Mai e, mă? Bă, nu știu, nu mai știu, da. Bun. Le salut dacă nu mai e. Pe Sorin Constantinescu îl urmăriți? Eu îl mai urmăresc din când în când. Da, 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 și eu îl urmăresc din când în când. Și m-am apucat să-l urmăresc pe, de la Sorin Constantinescu, l-am văzut pe gagiu ăsta, am uitat cum îl cheamă, Silviu parcă, care gătește. Îmi place că gătește, bă, să vede că ai pasiune, ce pune omulețul ăla în mâncărurile alea și are numai ustensile, gătește mai pe jar, mai cu oală de-aia olandeză. Bă, mișto, mișto. De ce nu încercați să expuneți caricaturile Anei la festivalul din sat? E o idee, să știi, că nici nu am gândit. Uh-huh. Uh-huh. Danciu Cosmin, bună, vă salut din Franța și vă urmăresc cu drag. Salutare, Cosmine, mersi mult că ne urmărești. Dănuț Iancu, mai țineți legătura cu Sorin Orza, aș dori să mai văd un vlog împreună. Bă, n-am mai vorbit de mult, să știi. Am rămas în relație, dar n-am mai vorbit de mult. Bine, nu mai trimitem așa mesaje, mai comentăm pe la vlog. Da, m-am bucurat tare că s-a apucat din nou. I-am scris, i-am comentat la primul vlog pe care l-a făcut din Thailanda. Ăla de o oră. Mi-a și plăcut, l-am urmărit pe tot. Chiar m-a ținut și m-a bucurat foarte mult că a revenit. Da, a revenit, da. Ne-am bucurat cu toții. Maria, cum Maria, să te uităm? Maria, cum să te uităm, Maria? Nu te uităm. Păi avem cum să te uităm noi pe tine, Maria. Nu, și îți mulțumim pentru mesajele zilnice, de bună dimineața, de... Să rămânăm. Da, mulțumim mult de tot. Da, după George and Family, să știi că tu ești a doua cu care noi avem o relație zilnică. O bună. Așa. Și 483 de like-uri. Da. Haide că stăm bine. Avem 484 de like-uri și 366 suntem pe live. Nu, Ana, nu te-am uitat, mă. De fapt, nu v-am uitat pe niciunul dintre voi. Marius Capranțe, cel mai autentic opinia mea este Marian Adventure. Da, Marian e un tip foarte mișto. Gabriela Samu, vă urmăresc. Vă urmărim, sunteți super. Mulțumim mult, Gabriela. Corin, Corin, zici că erau de ciocolată. Da, mă? Da.
Depinde cât de multă imaginație ai, eu mă bucur. Da, că zici că erau de ciocolată. Adevărul e că n-arătau de niciun fel. Păi suntem pe live de o oră și 20 de minute, nu? Nu, că e foame. Dacă vecinii fac mâncare și simt vreo să stă mâncare, cred că fac acaraje. Mergem la vecini să mâncăm. Și mai dar chiar așa, au acaraje, când mi-ar fi poftă de un acaraje. Da, dar am văzut șoricele ăla. Carla s-a apucat de băg, nu m-am apucat de băg, dar vreau de foarte mult timp să mă apuc de mai tai. Nu dai o ochiată? A, dar nu mai vrei să scârbă? Nu, cum să fie scârbă? Nu, aș mânca un acaraje. Ai mâncat un acaraje? Nu, acum. Mâncat acaraje? Am mâncat 5 zile la rând acaraje. Ok. Și ce faci, te plângi? Nu! Așa. Ce fără online nu vă mai dă YouTube? Romeo, n-am prins-o pe asta. Ce părere aveți de Shelly? Shelly. E un cuș foarte deștept. Da. Și muncitor. Da, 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 da. Și constant. Da. Și are vorbe în gură. Și o spălărie. Și o spălărie, ce să... Așa. YouTuberul meu preferat e Marian Adventure, dar nu cred că voi... Ba da, chiar ne uităm. Ba da, chiar ne uităm la Marian, cum să nu. Chiar ne uităm. Ghiță Travel, Gheorghe Harpoi, eu tot încerc să ajung să vă văd toate vlogurile vechi. Tare fain. Faine tot ce prezentați, mersi. Mulțumim mult. Mulțumim. În seara aia au avut la vinea coșmarul. Corin Corin. Eugen Tiță, salut din București. Salut, Eugen. Nicolas, bună, cred că eu sunt cel mai tânăr urmăritor de-al vostru. Câți ani ai, Nicolas? Ionuț Catcoan, salut! Marius, boa tarde, familie! Salutare, Marius! Boa tarde! Hai, Nicola, scrie! Laura Scena, salutări din Mönch... Mamă, deci de fiecare dată, Laura! Mönchengladbach! Salutări din Mönchengladbach! Și noi te pupăm! În Mönchengladbach! Ai reușit să-l denervezi pe Gabriel. Gabriel Dusteu. Trandafir Romeo, dacă YouTube nu aveți 500, nu vă bani. Băi, ești mult. Dacă băiești, YouTube vărtat. Nu aveți 500, nu vă bani. Da. 9 ani? Ah, 9 ani. Gabriel, ai grijit cum vorbești. Maria e replica cu mama surogat. Genială, ți-am împrumutat-o. Pe unde e asta cuvântată? Păi la câte replici ai putut la... Am uitat. La fel de realism, muncitor și autentic, viața de navigator. Da, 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 să știi că și pe ăsta l-o urmăresc. Deci are... E foarte interesant ce face omul, mai ales când i-au atacat pirații și... Nu, nu, e mișto să știi. Mă uit la el. Petronela Chiriac, face și voi un vlog cu invitați brazilieni și să-i brindați cu mâncare 100% românească, gen sarmale cu mămăligă, ciorbe, ardei umpluți. Păi să știi că mămăliga da. E românească, dar mămăliga e comună aici, adică lumea mănâncă mămăligă, să știi, în zona asta. Ana, recomand o vlogăriță pe care putea să o urmărească Lavinia. Care? Care? Bogdan, fiul meu are 7 ani și vă urmărește de aproximativ wow. Un an. Mamă! Mă bucur, deci când văd că generația nouă e cu ochii pe noi. Crater 20.005, voi primi un gol, ați fost? Nu, n-am fost, dar vrem să ajungem. Pasiune, Andreea zice, vreau și eu să mă întorc la vârsta de nou, dar cu toate cunoștințele, da. Ce să zic, Andreea? Ai mai SF-uri ai în cap. Mie personal îmi face seara mai fain. Ha, ne bucură mari. Maria, în vlogul cu Adi, care a spus că nu știe unde sunt lucrurile prin casă. Ah, soția bravo. Știe tot. Da, da, soție, da. Mama surogată. Da, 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 bravo, da, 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 da. Așa e. Carla Rodolf. Hitler.
Adrian, nu, vlogul de vineri e diferit față de celelalte vloguri? Nu. Nu, e un vlog. Ca toate celelalte vloguri, dar numai că este vlogul de vineri, pentru că e vineri și ăla este conținutul pe care noi îl dăm patronilor. Și ca să facem o diferență, pentru că foarte mulți dintre voi au sugerat ca să lăsăm vlogul de vineri, vinerea, pentru toată lumea și să facem ceva în plus pentru patroni. Dar nu pot. Adică cam asta este limita de sus a capacităților noastre de muncă, creative și așa mai departe. Și dacă aș face ceva în plus, m-aș stresa atât de tare încât nu ar mai deveni plăcut YouTube-ul pentru mine. Și aș face-o pentru alte considerente. Și nu fac chestia asta. Și dacă vreți să ne arătați dragostea prin alte metode, ok. Dacă nu, iarăși e foarte ok. Liviu Neagu Chesterfield. Păi românești nu prea știu că porumbul și mămăliga s-au inventat în America. Da. În Peru să știi că erau vreo 500 de tipuri de porumb. Nu de cartofi erau mai multe, erau vreo 3500 de tipuri de cartofi și vreo 500 de tipuri de porumb. La noi este acum 3.22, 15.22. Anca, ea este pe Lifetime. Cine? Vlogărița de care o să ne spună. Spune-o! Scrie acolo. A, Andreea Balaban. Andreea Balaban. O știi? Ia caută. Corim, Corim. Pun pariu că Arista acum surfează. Nu, nu surfează, se dă cu skate-uri. Vagabonds cu obiective. Noi facem zacuscă și ne uităm la voi. Vă ascultăm. O să vă punem mâine pe vlog. Dovada. Ha! Ce tare! Ce fel de zacuscă faci, Cipri? Adică faceți, că na. Nu, chiar nu știam. Andreea. Cu ardei? Copți? Cu ciuperci? Ceva? Marc Palmer, recunosc că la început am avut câteva opinii greșite, dar mi-am retras cuvintele și mi-am cerut scuze. Na, m-am aruncat cu capul înainte ca prost. Stai liniștit, Marc. Nu ne supărăm așa. Nu ne-am supărat, că vorbea. Petronila Chiriaca, cum se comportă brazilienii față de străini în general, dar în special cu voi? Pă, Petronela, să știi că brazilienii se comportă foarte mișto cu străinii. Da, excelent de fapt. Ei sunt niște oameni calți și veseli, deschiși, destul de simpli, să zic așa. Exact, da. Și se poartă mișto cu străinii, să știi. Urmăriți până... Lumii! E lumii cu noi! La o salută Rani și Adi, eu vă iubesc și noi vă iubim. Și noi, și cum adică? Vă salută Rani și Adi. Eu vă iubesc. Ei nu? Ei nu. Trandafir Romeo, urmăriți-o pe Natalia Ciobanu. Da, o urmărim pe Natalia Ciobanu. Am descoperit-o pe Natalia de la Cristi și Ralu. Andrei Deiu, bună. Salutare, Andrei. Dar mi-e foarte cunoscut Andrei Deiu. Ce zice cunoscut Andrei Deiu? Atâta. A? De când mai e așa, am impresia că... Alex Iapo. A afectat cumva războiul viața brazilienului, prețul sau altceva? Nu. Au crescut prețurile. Au crescut prețurile, a fost un moment în care a crescut foarte mult benzina. Da, a explodat la un moment dat benzina. După care au scăzut care au prețurile prevenit. La benzină, dar au rămas prețurile ușor ridicate și la chirii și la mâncare. De ce v-ați vândut mașina? Nu vă mai dă sora ta bani pentru Brazilescu? Și cu ce mașină o să umblați acum? Dacă o să urmărești vlogurile, o să descoperi. Marius Cabrancea. Pe partea de cultură, istorie, cunoștințe, de departe, în top, zafe și atenție cadmere. Ha, pe atenție cadmere, ba da. A, da, pe atenție cadmere, da, bă, ne mai uităm de când în când. Zaiafet, nu. Am descoperit pe Natalia Ciobanu la Sorin Constantinescu.
Nu ghiță, să știi că legătura asta n-am văzut-o. Adică a fost Natalia la s-a întâlnit cu Sorin? A câștigat Bolțu sau Lula? Habar n-am, să știi. Nicola, salutări din Anglia. Bă, Nicola, nu ai spus câți ani ai? Ba da, a zis 9. Da. A zis? Da. După ce n-a zis Andreas că la cu 9 ani... Ah, da, da, da. Păi nu, parcă era un... În fine. Mai zi o dată. Mai zi o dată și pentru Gabriel. Ana, eu am văzut-o pe Natalia la Marian Borcea. Apar avatar goi. Nu, eu am văzut-o pe Natalia la Cristi și Ralu. Da, că apar mai mult, pe mai multe canale. E bine. Da, unde este vechea mașină? Tare mult îmi plăcea. Am vândut-o. Am transformat-o în acoperiș la brazilesc. Alexiaco, pe Cătălin Moise îl urmăriți, dacă nu, sigur e pe placul lui Gabriel din postura filozofiei. Cătălin. Marc, îți dai seama că e rece. Ia uite. Nu-l urmărim. Uite, are Patreon. Da, pare interesant să știi Cătălin Moise ăsta. Are 430 de Patreon. Nicolas, mulți înainte, tătuț. Mulți înainte. 9 ani ai avut dreptate. Păi, Ana, vă spun și pe voi și mă uit la vlogul din Canada de la Cristi și Ralu. Am văzut vlogul, mișto. Trandafirul a zis, probabil foc a luat-o la mișto și vrea să se retragă. Cine? Trandafir Romeo, e supărată, foc a luat-o la mișto și vrea să se retragă. Cine trandafire? Cine a luat-o la mișto? Sorin Constantinescu? N-am auzit nimic de prietenul vostru cu brutăria. Nu mai e în Brazilia? Nu, nu mai e în Brazilia. Mark Palmer, ce poftă îmi faci pe bune? Bă, cred. Stau pe un scanul cu picioarele pe pat cu telefonul în mână. Dar de ce nu stai în pat cu picioarele pe scaun cu telefonul în mână? Mă întreb, nu știu. Vlad Dobrea, vă urmăresc cu drag zi de zi. Felicitări pentru ce faceți. Vă salutăm de închei. Mulțumim mult! Irina Wachi, salutări din Bruxelles. Petrec o seară faină cu voi. Vă ascult în timp ce fac plăcinte cu dovleac. Mi-e foame! Mamă. Eventi personali sau Brenda Catalan. Pentru că voi probabil înțelegeți mai bine să limba spaniolă. Brenda Catalan. Wow, câte... Ia, o să mai avem timp să mai filmăm la câte recomandări avem. Petronella întreabă, cu cât se plătește un zilier acolo? Adică dacă vreau să fac o casă, aș putea să plătesc zilnic sau la lucrare? Și zilnic și la lucrare. Un zidar se plătește cu 200 de lei pe zi, iar un ajutor se plătește, un salaor, cum se spune, se plătește cu 80 de lei pe zi. Salutare, Adi! Adrian Burdușan a venit și el între noi. Salută tu, ce mai faci? Că scaunul e pe pat. Bun așa. Bravo. Maria Fota, Natalia Ciobanu a anunțat alaltăieri că se retrage de pe rețele de socializare. De ce? Eu habar n-am asta. Nu știu. Spune și mie de ce. Comentăm aici. Cu cât se plătește unul, asta mai zis-o. Aveam și eu o întrebare. 14 comentarii mai sus. Oh. Vali, mai scrie o dată. Mai scrie o dată, Vali, că... Ia 14, Vali, unde? Stai așa că derulez acum. Păi nu ne-a apărut, să știi. Nu e. Vali, sigur scrie la noi? Mai scrie o dată, tata. Nu e. Uite, a apărut și Lili, să rămână Lili. Lili, bună! Ed, you guys are awesome! Câți abonați aveți pe Patreon?
Intră și o să vezi. Natalia se retrage din 3 în 3 luni. E o strategie și asta, zice Liviu. Dar de ce se retrage acum? Care este? De fiecare dată are cât un motiv. Breakdown. Eu știu. Ia. Și unde a anunțat? A anunțat pe ce canal de pe... A anunțat? A făcut vreun video pe YouTube? Ia, Natalia. Natalia Ciobanu. Natalia Ciobanu. Hondura, nu, mă retrag de pe rețele de socializare. A, da. A anunțat acum 2 zile. Dar stai mă, că nu era ea pe care... Da, o știu și pe Natalia Ciobanu, dar... Că mi-a impresia că urmăși pe cineva, este? Da. Fata aia de la Cluj, care e prietenă cu Cristi și Ralu, tot Natalia parcă. Cum o cheamă pe asta, că am uitat? Pe aia o mai... În fine. Fața lui Carla când au zis că scaunul e pe pat. Petrona, sper să nu vă supărați că vă pun atâtea întrebări. Ne place Brazilia, dar e atât de fără ui. Da, Petrona, nu ne supărăm deloc. Robert Rock, aveți 528 de like. 532 acum și vă mulțumim. Mulțumim. Andrada Miron, mă, da mă Magdalena, da. Așa e, Andrada, la Andrada nu mai uit. Andrada Miron, ia, Andrada Miron. Da. Andrada Miron. Da, la Andrada suntem abonați, da. La Ciobanu, nu știu, urmărim, dar mai rar. Nu știu de ce. Nu știu de ce. N-aș... Nu răspundeți decât la întrebările ce vă convins. Sunteți prefăcuți. Ești un prefăcut, Gabriel. Și nu mă prefac bine? Adriane zice, am întârziat pe live. N-ai întârziat, tată. Dacă ne-ai prins pe live, înseamnă că n-ai întârziat. Nici la mine să nu vă supărați. Care vă rog. Este mâncarea ta preferată? Nu, Ana. Care e mâncarea ta preferată, Gabriel? Sarmale. Zarmale. Anastasie, Adriano, vă salut, oameni frumoși. Gabriel, cu 50.000 poți finaliza o casă în Bahia? Nu. Depinde de casă. Dacă faci o casă foarte micuță, da. Și trebuie să mai pui și tu și să mai lucrezi la banii ăștia. Și așa poate, da. Dar în rest nu. Valișuțu, întrebarea era cum e sezonul în Bahia, vara, dacă e ploios. Și a doua întrebare, cât costă o casă în zona unde stați voi plus minus? Mulțumesc, vă știu de la Backpack. Băi, la noi, deci vara este cald între... 30-35 de grade, nu depășește niciodată 35 de grade, pentru că e oceanul care echilibrează. Este foarte umed. Iarna aici este o temperatură de minim, adică minima care se poate înregistra, care s-a înregistrat aici, minima istorică este de 18 grade. În mod normal sunt vreo 20 ceva de grade ziua. Este o vreme superbă iarna, nu? Adică mie cel puțin îmi place mai mult iarna decât vara, pentru că e mișto. Iar o casă aici, pe lângă noi, încep de la 150.000 de euro. La ora actuală, în Sargi, aici. Te-a răspuns? Valișuțu. Sunteți bine, frate? Da, Adrian, suntem bine. Play with Sara. La mine e frumoasă, o frumusețe naturală. Mulțumesc. Marpana, eu mă uit la îmi place să mănânc, e super comic omul. Bă, să știi că nu prea m-am uitat la el, dar știu de el. Știu de el pentru că toată lumea vorbește de el. Eu mă uit la Mariciu. Aoleu, păi Mariciu i-am uitat.
Aici stau la pachet, are Mariciu cu mâncarea. M-am uitat la asta, penultimul al lui Mariciu, la restaurantul ăla de la 1888 din New York, cu pastrama aia, cu sandwich-urile alea, atâta. Ma! Și Mariciului? Mamă, mi-a plouat în gură. Lucrează mult. Relax, salutare Boșii, salutare la relax, ce faci? Giurgiu Cristian, ceau, ok. Ceau, ok. Citiți fiecare comentariu, apreciez mult. Încercăm, încercăm. Nu vezi că se mai supără lumea că nu răspunde și că suntem prefăcuți. Ce vrei? Atanesi. Prefăcut, mici. Mami, salutare Gabriel, Lavinia și simpatică Carla. Îl cunoașteți pe vlogger Head in the Clouds, Cristina și Victor. Uitați-vă ce vloguri în Georgia, România sunt. Pe Head in the Clouds, da, îi știm. Ne uităm la ei. S-au întâlnit cu Sanchez Journey pe undeva și au făcut vloguri împreună, ne-am uitat și la alea. Și iar pe Cristina și Victor, nu. Nu știu, Cristina și Victor. Cred că ei sunt, Cristina și Victor, Head in the Clouds. Adică îi cunoaște după Head in the Clouds, adică Cristina și Victor. Adică îi știu doar după Head in the Clouds, nu îi știu după Cristina și Victor. Care merg cu motocicleta. Sanchez Journey, da, îi știu pe Sanchez. Relax, mă bucur că v-am prins live. Și noi ne bucurăm că ne-ai prins live. Andrei D, sunteți foarte frumoși și o familie de neața 10. Tăiat familia, mă bucur că v-a recomandat Cătălin. Da, Robert Rock, 2000 de persoană. Da, Robert, 2000 de persoană cu totul inclus. Cazare, transporturi, plimbări, obiective, absolut tot. Video, foto, editare. Cât este ceasul la voi? Este 15:38. Exact în secundă asta. Mircea Ghercia. Deci, practic, nu ai nevoie niciodată de încălzire cu doar de aer condiționat. Nu, încălzire nu, niciodată. Nu se pune problema aici, în Baia, să ai încălzire. Nu. Nu, e exclus. Jetlag Warriors, văd că le place în România. Păi au și de ce. Au și de ce, să știi. Pentru că România e mișto. Mâncarea e foarte bună, iarăși. Românii se poartă cu străinii extraordinar de mișto. Și vor și sunt calci și primitori și vor să le arate toate căcaturile și vor să le dea de toate și să nu știu ce să-i facă să... Cum? Toate locurile frumoase. Ce? Da. Căcat. Mă bine, nu vreau să vorbesc urât. Căcat cu astea. Nu aici. Nu aici. Putem să vorbim urât, dar nu aici. Să nu folosim cuvânt. Mă bine asta, Gabriel. Căcat. Gabriel! Degeaba citiți toate comentariile dacă nu răspundeți decât la ce vă convine. Cine a zis? Nu știu. Cum știi? Fâr. Life in the countryside. Cu toată dragostea, știu că vă irită întrebările referitoare la Florică, dar urmăritorii voștri sunt contrariați, având în vedere că erați o familie și vă înțelegeați foarte bine dintr-o gata. Nu mai vreau să zic că și dintr-o... Dată. Și dintr-o dată, gata. Da, știu că poate părea ciudat, dar nu știu ce să vă spun. Ce să vă spun? Mai mult decât ce s-a spus deja. Da, nu știu ce să vă spun pe cuvânt. Așa, este foarte bine lui Gabriel cu noul look. Deja la întinerii cu 10 ani. De scarda de... Stați așa să-mi dau de drumul la plete. De... Wow! Banderas! Banderas! Bun! Mulțumesc! Adriana Pătru, cât mai aveți timp să îi urmăriți pe toți? Când mai aveți timp să îi urmăriți pe toți? Între timp. Între timp avem timp să îi urmărim pe toți. Numai asta facem. Andrei Deu, de nota 10, scuze de greșeală, autocorectorul. Stai cap.
Cristi Barosan. Cristi Barosan. În Brazilia s-a scumpit curentul, nu Cristi. Daniel Dudean. Salut din Lupeni, Valea Jiului. Salutare. Oi, Mariado. Mark Palmer. Gabi, care a fost ultima băutură alcoolică pe care ai băut-o? Bere. Salutare, Gabriel Cain Family. Ovidiu Pleșa. Cristian Barosan. Că în România unele hipermarket se închid de vreme ca să facă economie la curent. De exemplu, cum e Lidl. Habar n-am. Mai o să vină Sorin la noi? Petru Jurcan. Habar n-am. Gabriela Țurlacu. În cât timp vă mutați la Brazilescu? Nu ne mutăm la Brazilescu. Familia Popa, îmi place foarte mult de Casey Neistat. Este un super vlog. Sunt fan. Ești nebun, sunt fan. În cauza lui Casey, eu m-am apucat de vlog. Am cumpărat și cursurile. Da, mi-am cumpărat și cursul lui Casey de făcut vlog. Nu știu dacă l-ai luat, ți-l recomand. E cam scumpuț pentru un curs de vlogging, dar merită. Mie mi-a plăcut enorm de mult. Are vreo 8 ore și ceva. Nici n-ai cum să le vezi, să vezi cursul ăla într-o zi. Adrian Luc, când se lansează cartea? Nu știm, acum am, dar avem, am semnat, de fapt. N-am semnat, urmează să... Hai, spune tu, eu nu mai zic nimic. Nu, spune tu. Nu, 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 spune tu că e despre cartea ta. Da, tocmai am semnat cu editura Inspirescu, așa că vă ținem la curent. Lucrurile sunt pe un făgaș foarte bun. Yeah! O să le dai cartea la patronii noștri? Asta era ideea, sau nu, sau le faci reducere la patroni, sau cum? Nu știu. Cadou. Cadou? Păi da, da, și dacă sunt în alte părți, cum o trimitem noi în România? Asta transportul e, dacă nu îl plătesc. Și cum o să faci asta? Nu știu, ne gândim, ne gândim. Hai să o scoatem și vedem asta. Exact, nu? Întâi să o scoatem. Da. Inspirescu, Brazilescu. Așa. Cartea are să fie în română sau cum? Păi este în limba română și va fi scoasă în România. Bun, Octavian Ionuț Groza. Salut, ce mașină aveți acum? Acum avem un Jeep Wrangler. Nu, un Jeep Wrangler, auzi. Wow! Un Jeep Renegade. Un Jeep Renegade pe care l-am vândut. Marți se va produce vânzarea. Și acum am luat un și am luat un Fiat Adventure la schimb. Cred că pentru Adventure. Pentru că tot ne place diferența nouă de... să călătorim, da. Și ne plac aventurile, așa că... Maria Froc. Maria Fota, pe Everyday Holiday îi urmăriți? Da, Maria, clar. Îi urmărim. Sunt nebuni. Deci chiar sunt nebuni. Dar sunt cei mai normal nebuni pe care îi cunoaștem. Au curaj rău de tot. Adică m-am uitat la vloguri când a traversat Sahara. Ce am, mă? Când au traversat Sahara. Senzație. Așa, vă urmăresc cu drag în fiecare zi, zice Cristina Birnau. Cristi, ce să bună, Carla, și rest, bineînțeles. Salut, Cristi! Da, așa, că asta e tare rău de tot. Inspirez cu Brazilescu, Marc. Când vine live de la piscină? Vine! Așa, Gabriel, ai reușit să transform desenele la NFT-uri? Nu. Life in the Countryside sunt insistent cu întrebarea referitări la Florică. Care e întrebarea? Că am înțeles că ai o problemă cu asta, dar n-am înțeles care e întrebarea. Gianni, Sorin Constantinescu oferă invitație să inaugureze la Brasilescu. Nu știu dacă l-ai urmărit, dar omul e bombă cu ceas. Da, Giovanni, nu cred că ăsta, Sorin Constantinescu... Nu cred că va veni el în Brazilia să inaugurăm Brazilescu, sincer. Familia Popa. Și eu m-am apucat de vlog datorită ție, așa că... Și eu m-am apucat datorită lui Casey. Sincer.
Ana, vreau și eu cartea. Da, Ana, o să o anunțăm aici și o să... Voi o să fiți primii anunțați, credem. Așa, Adriana Pătrice la fel. Bravo, la mine aștept până răbdare cartea. Mircea Grecia, aveți asigurare medicală? Este acolo ceva boală gen malarie? Probabil că este boală gen malarie pe aici. Nu avem, dar nu avem asigurare medicală. Pe mine mă urmăriți? Da, Liviu, uite, tocmai ți-am urmărit acum ce ai scris. Giovanni, ăștia cu kilowatts pe oră faceți Bitcoin? Ăștia cu kilowatts pe oră faceți Bitcoin? N-am înțeles, Giovanni. Marc, mănânc brânză la borcan cu roșii și tobă. Marc, nu mai spune despre mâncare, că e foame aici. Ana, am prins drag de voi. Mersi, Ana. Mihai Andrei, salut din Spania. Salut Mihai. Salut Mihai. Așa. 560 de like-uri, Gabriel. 560 de like-uri. N-am pus. Recunoaște. Gar. Recunosc. Răzvan. Răzvan. Mulțumim mult, Răzvan. Mi-a dat 5 euro. Să rămână Răzvan. Bună la toți, doar ce am intrat. Am o veste foarte bună. Nu mai trebuie vaccin să călătorești în Brazilia. Bă, nu știam. Mersi foarte că ne-ai anunțat tare. Pe toți. Bravo. Foarte tare. Corvin, gata, stau în pat, nu mai stau pe scaun. Bravo. Salutare. Răzvan, asta chiar e o veste bună. Și mulțumim. Și mulțumim. Și pentru veste și pentru susținere. Am înțeles că o să revină în America la tine, Cătălin Becpec, o să treacă și pe la voi. Da! Cel puțin așa, așa am vorbit. El s-a exprimat că revelionul facem împreună. Acum să vedem dacă apar alte lucruri, dacă cad alte lucruri în cafea, se poate întâmpla orice. Pentru că la noi, ăștia care suntem așa cu viața pe drumuri, cum bate vântul... Viața e plină de surprize. Și da. Ba da, Sorin este într-o perioadă de recunoaștere. Îi place să călătorească și să exploreze. A fost în Mongolia, a mers prin deșert, îi plac aventurile. Da, Giovanni, scrie tu, că eu l-aștept cu drag. Giovanni. Violeta, până acum tot aminteai de Doru și Delia. Păi și acum amintesc de Doru și Delia. Tu am vorbit mai devreme de ei, să știi. Life in the countryside, pe Cezar Machidon îl urmăriți? Da, din când în când, pentru că are vlogurile foarte lungi. Dar da, să știi că da. Îmi place. Mai am să-l aprofundez, pentru că am înțeles că are copii, dar de multe ori nu-i văd pe vloguri și mă întreb unde sunt și sunt curios. Văd cum gătește, cum are el organizat pe acolo. Am văzut multe vloguri, dar trebuie să mai văd. Încă nu am toată povestea clară în cap. Mai face Carlita clătite? Face tot timpul. Vă salut, familie frumoasă, aștept revelionul să văd cum dați foc la artificiar. Piroan. Da. Ana, v-am trimis 4 inimioare. Să rămână amândouă pentru el. Vito Arcadie, sunteți abonați pe Only la Backpack Your Life? Nu am intrat pe OnlyFans niciodată. Nu-l mai faceți împreună, vrea să se opereze la genunchi. Îi urăm sănătate. De văzut o ne mai vedem, nu-i problemă. Pe Carmen și Lucian îi urmăriți, sunt niște oameni minunați. Nu. Webday, vă salut dragilor, eu mă retrag, mă pun să fac câteva thumbnail-uri. Spor la treabă. La treabă. Adriana Damache, Sorin în Malta acum. Bravo lui. Maria Fodă, caută episodul 19 și 20 de la ei, că te ia durerea de cap ce au pățit în Nigeria. Bă, m-am apucat un pic să-l văd. Când Nigeria a început să ia să conducă, ci tot îi oprea poliția de... Așa, dar nu l-am terminat. Petrolina creată. Eu v-am întrebat prețul unui kilowatt în Brazilia. În România plătim 5,33 pe kilowatt. Bă, nu știu cât este. Poate pe știu care e pe factură și vezi tu când
un kilo. Parcă te-ai uitat tu și era da, vreo... Da, mai țin minte. 4 și ceva. Pa, cum să fie 4, mă? Era vreo 0,6, parcă, 0,7. Ah, nu, nu, da, da, da. 0,6. Unde-ți factorile, că nu mai sunt 0. 0,6 lei un kilowatt, dacă nu mă înșel. Da, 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 da. Dar uite, verificăm acum cât este un kilowatt în Brazilia. Sunt doi români cu un aro cu numele de... Da, le-am scris, să știi, am vrut să ne întâlnim cu ei, dar ei pun videourile... cum ne-ai pas să numesc, mă, cu mus? Aro... Am uitat cum să numesc. Da, le-am scris... Am vrut să ne vedem cu ei, dar ei pun videourile cu întârziere. Acum erau în Columbia, pe undeva, când le-am scris noi. Și plecaseră în Brazilia, pentru că când le-am scris noi, ei veneau, plecaseră din Rio și se îndreptau către noi. Și noi am zis, mamă, vin ăștia pe aici. Dar, cum am zis, nu mai erau aici. 063. Andreea zice, mi-a părut rău că v-ați despărțit de Gabriel. De cine, Andreea? 0,63. Și 1 kW este 0,63. Așa, musafir, da, musafir. Ați avut COVID? Da, am avut COVID. I-au atacat cu bâte în Nigeria. Da, am văzut ăla, m-a apucat să văd video, dar nu l-am terminat, o să-l văd. Elena Rotal, unele vloguri de călătorie sunt interesante pentru a fi predate ca opționale în școală. Felicitări pentru viața frumoasă pe care o aveți. Să rămână mult. Da, Andreas. Da, nu, da, aia sunt lucruri. Vin în viața noastră și trec. Și ne bucurăm că l-am avut. Chiar ne bucurăm că l-am avut. Sunteți fabuloși, Doru și Delia. Îmi sunt tare dragi și ei și voi. Da, sunt mișto și muncesc mult. Da. Și sunt eleganți și sunt finuți și sunt drăguți. Da. Și sunt un exemplu foarte bun al dacă toți românii care sunt plecați ar fi ca ei. Noi românii cred că am fi avut o altă imagine în lume. În Spania, un kilowatt este 0,35 euro. Ana, o să vină și în Brazilia? Nu știu, Ana. Bogdan, știți cumva cât e salariul mediu? Salariul mediu nu știu, dar știu că salariul minim este 1300 de lei. Neluțu, salutări de la... TV Borse. TV Borse, în vârful muntelui Teas, cota 1400 altitudine. Salutare, Neluțu. Lui Gabriel i-a dormit găina în cap, da. Daniel, în rău kilowattul este de 5 RON la ML, la hidroelectric 0,7. Ce să zic? Adriana Pătru, cum o să mobilați Brazilescu? E destul de scumpă mobila acolo, de cât am văzut în vlogurile noastre. Nu știu, e un challenge ăsta. Life in the countryside. Ce vedeți fabulos la Doru și Delia? Sunt foarte falși și plini de ei. Nu mi se par falși, așa sunt ei. Și nici plin de ei nu mi se pare. Sunt un cuplu, sunt fini, sunt drăguți, vorbesc frumos, sunt politicoși și nu știu ce aș putea avea împotriva lor, sincer. Cătălin Zaharia, cum vă descurcați cu țânțarii? Câteodată mai bine, câteodată mai rău. Petronela Chiria, wow, ce ieftin. Da. Mai este de vânzare terenul de 40.000 de euro pe plajă? Nu știu. Nu știu. Liviu ne zice, și voi sunteți niște aroganți. Câteodată, Liviu, da, așa este. La fiind de countryside, fix ei zic în vlogurile lor, exemple de așa nu. Da. Cristiane, să știi că terenul ăla de pe plajă cu 40.000 mi se pare extraordinar.
Partea proastă a acelui teren, că altfel s-ar fi vândut de foarte mult timp, este că ca să ajungi la el treci printr-o favelă. Pe mine nu m-ar deranja chestia asta, dar și să închiriezi acolo, dacă ai face o casă, s-ar închiria greu, pentru că în primul rând brazilienilor le e frică să treacă prin favele, nu românii, adică noi ne-am obișnuit, nu știu de ce, și am fost acolo și cu Adi și cu Marius și cu alți români, nu, am fost și am mâncat acolo, am filmat, nu avem nicio problemă, nu avem nicio grație. Mi se par oameni sărmani, simpli, pescari, într-adevăr. Casele lor sunt deplorabile, dar asta nu înseamnă că ți-au gât. Mi se pare ok. De aceea au atâtea vizualizări, Doru și Delia, că sunt finuți. Da, mi se par finuți, nu știu ce aveți cu ei. Petrolea Chiriat, ai întrebat în vlog cu cât se mai plătește metru pătrat de pavaj. În România e cel puțin 40 de ron, dar ajungea și la 60-70. Bă, e foarte mult. La mine avea impresia că am găsit eu un preț bun. Nu, pentru că am întrebat de unde am cumpărat pavelele, l-am întrebat pe patronul acelei firme. Și el l-a sunat pe unul care avea firmă de pus pavele. Și el lua firma, da, deci o firmă, lua între 13 și 15 lei, depinde de cât trebuie să cât are de lucru ca să să-și pregătească terenul. Deci aici variază. Deci eu practic am găsit la partea de sus, între 13 și 15 lei. Și eu am găsit cu 15 lei. I-am luat pe ăștia care au pavat străzile aici în Sargin. Deci cam ăsta e prețul. Mai mult de 15 lei, nu. Ăsta e maximul. Deci da. Așa. Eroi ca tine. Salut, ți-ai tatuat semnul crucii pe față pentru credință sau ce? Mare spânul. Cine sunt Doru și Delia? Doru și Delia sunt niște vloggeri și dacă dai pe YouTube Doru și Delia o să vezi cine sunt. Și dacă chiar îți recomand. Sunt simpatici, nouă ne plac. Dacă vă plac, dați un subscribe. Da, un like, un subscribe. Așa, Ana Maria Mare spune toată pe YouTube, Mircea Ghercea, ce canal au Doru și Delia, exact așa se numește canalul lor, Doru și Delia. Sunt niște tipi care locuiesc în Anglia, niște expați din Anglia. Și au cetățenie, au depus pentru cetățenie, au obținut cetățenia și sunt niște oameni. Așa. Bun. Păi suntem de două ore pe live. Carlei s-a făcut foame. Bolsonaro nebun a câștigat alegerile în Brazilia. Habar n-am. Lui Ana îi plac la nebunie de Doru și Delia. Cum plătești muncitoriu? O săptămână sau zilnic? Nici pe săptămână, nici zilnic. Îi plătesc la lucrare. Ce religie au brazilieni? Nu te-au încurcat tatuajul de pe față? Nu sunt creștini. Life in the Countryside de YouTuber Tiberiu și Cornel ai auzit? Da, am auzit. Mă uit din când în când la ei. Sunt haioși. Ivonescu Alexandru. Bună la vina de unde ești din Tulcea? Din centru, Podgorilor. Confort în Viena. Când credeți că vor fi gata bungalourile de la Casa Românilor? Decembrie-ianuarie. Bun. Mai spunem o dată, după care închidem. Noi o să facem un grup 5-18 decembrie. 8 persoane, 8 locuri avem. Vă așteptăm, dacă aveți interes, vă așteptăm să ne scrieți pe mail, pe Gabi aron@family.eu. Aici vă putem da desfășurătorul programului, ce vom face în aceste două săptămâni. Cazare, mâncare, transporturi gratis. Prețul este 2000 de euro. Pe transport.
Fără transport. Adică fără transport. Liviu, la vine ce caută câinele Gabriel la tine în beret? Mi l-a furat de când l-am cumpărat. Liviu. Tot timpul spun asta. V-am pupat. Să aveți o duminică plăcută în continuare. O zi de luni și o săptămână senzațională. Vă mulțumim. Salutare, Flavius. Noi tocmai ieșim. Vă mulțumim. Și numai bine și multă sănătate. Și ne bucurăm să avem cu noi. Ne bucurăm pentru like-uri. Și vă așteptăm aici. V-am pupat.